La Oravița a fost un proprietar al pădurilor, maghiarul l-a chemat. Și el a căutat atunci muncitori pentru defrișarea pădurii. Și aici, la graniță, a fost colonelul von Machio. Ei s-au înțeles și atunci s-au dus în Cehia, acolo au descris despre ce ar fi vorba, deci defrișarea pădurilor, și atunci era mare sărăcie în Cehia. Da, aceea era după războiul napoleoniene, era situația cum era, Europa era într-o criză cum este și acum și atunci oamenii căutau ceva mai bun. Nu? Le-au fost promise foarte multe avantaje, că vor primi pământ cât vor putea să lucreze, nu vor fi scutiți de dări și că vor fi scutiți de armată 10 ani de zile, însă când au venit aici au găsit niște condiții inumane. Dați-vă seama, i-au promis 5 hectare și jumătate de pământ și i-au descărcat în pădure. Bărbații trânteau pădurea cu fărăstrău și femeile scoateau butuci cu rădăcini. N-aveau casă, n-aveau nimic. Au săpat în pământ loc, niște bârne de fag au acoperit și peste aia au aruncat pământ. Ăsta a fost începutul lor. Noi suntem cea mai mică minoritate din România. Cea mai mică. Am fost întotdeauna mai mic, dar totuși v-am spus, înainte de Revoluție eram peste 5.000, 5.400 și acum 2.500, deci jumătatea. După 15-20 de ani o să rămână numai câte o familie aici, cu pensioniștii aceștia care au luat poate acum pensia. Aibentalul în 68 avea peste 700-750, acum are 310, dar e cel mai mare sat dintre toate, din cauza mineritului care a fost, pensiilor, da. Restul pleacă. De exemplu, cum a fost Șumița, în 68 avea 350, acum are 50 de persoane. Cum este Ravenska, avea în jur de 380, acum sunt 80-100 de persoane. Cred că după Ravenska, Șumița este cea mai depopulată localitate. Proprietățile au rămas așa cum vedeți, cu lacăte pe uși, pe porți, nelocuite, mare parte dintre ele sunt să cadă, să se prăbușească. Goală, toate goale până jos. 5-6 sunt goale. Deci una-două case locuite, 4-5-6 nelocuite. Situația este cum este. Trebuie să ne, cum să spun eu, mulțumim sau să ne împăcăm cu această idee. Fiul meu cel mare este în Cehia, deja studiază și îmi spune, eu nu mă mai întorc înapoi. Deci n-am plecat eu, pleacă el, clar. Eu nu știu ce o să fac și am spus, poate, cine știe ce, mă gândeam să plec acum. Și tatăl meu îmi spune la 70 de ani, dar ce fac eu aici? Da? Deci este deja o problemă. Ce facem cu comunitatea aceasta de bătrâni, care nu există sistemul social pus la punct la noi. Comunitățile locale, numai asta nu le este grija. Cum să ne ajutăm aproape la bătrânețe și la nevoie. Deci sunt probleme pe care, puse acolo cap la cap, grămadă, nu știu ce va fi.
Ați văzut ăștia? Turbinele? Rândunicile cum vin, nu? La noi primăvara fac cuibul, Da. fac pui, cum ori primit aripile și pene și ăsta. Valea, așa și la noi, copii cum ori făcut 18 ani, că până la 18 ani n-are numai în caz dacă sunt părinții acolo. Părinții sunt plecați și copiii după aia, dar așa dacă eu am doi copii, o fată și un băiat, toți sunt plecați. Au făcut 18 ani, terminat liceu și s-au dus. Ai un serviciu, ai un ăsta aici unde se merge la lucru. Dumneavoastră n-aveți de gând să plecați și dumneavoastră, să... Mâine, poi mâine. Am pe al bătrân aici, să de altfel mă duc. Are 83 de ani. De altfel mă duce mâine după el. Da? Deci în 1999 eram 487 de persoane, localitatea Ivental cu Baia Nouă, satul alăturat, și în 2010 am scăzut la 310 de persoane pe ambele localități. Bine, din 1840 s-a deschis mina și acum vreo 5 ani s-a întâmplat un accident din cauza neîntreținerii puțului. De când s-a închis mina, o ducem, noi pensionarii n-am putea să ne plângem așa de mult totuși, dar simțim lipsa minei, pentru că tinerii noștri, copiii noștri, au părăsit localitatea, s-au dus să-și caute locuri de muncă. În Cehia, Italia, Germania, eu știu, prin toate părțile astea europene unde se găsea de lucru. Și acest fapt ne-a cam înrăutățit situația locală. Da, ultima dată eu am fost cel mai bătrân muncitor aici, la mină. Aici producea curent în caz de avarie sau ceva. Dar s-a distrus totul, a luat caramină, tot. Câți oameni lucrau? 250 ultima dată. Au fost, deci, cehii, românii, olteni, moldoveni, nemți și toate națiile. Aici erau atelierele. Era sprungărie, electricitate, sudură. Partea asta aici era un cazan mare acolo de abur și în partea cealaltă era baia minerilor. Și aici jos era la fel. Haideți să mergem la placă. Mai nu te duc acolo aproape. Iulie, tu n-auzi? A fost plin cu piatră aici, a fost, vedeți că se vede aici piatră. A fost un transportor care o lua umplut până sus, dar s-a lăsat jos, se duce jos, terenul se lasă și tot se duce. Tot se duce jos. Deci ea avea 240, 280 de metri. A fost, mergeai cu colivia în jos. Aici e singura mină care s-a lucrat manual. Nu mecanizat nimic. Numai târnăcopul, lopata și sapa. Cu aia se încărcau vagoneții și se scoteau afară. Și oamenii n-au mai vrut să lucre. În ultimul timp deja s-au degradat toate, și material și din toate punctele de vedere, fiecare pește de la cap să încute în jos. Ei au pus motivul că s-au omorât cei doi băieți. Nu au murit numai ei. De când e mina, au mai murit mulți, nu numai. Ăștia au murit aici la 60 de metri de la placă jos. Și s-au săturat oamenii, s-au adunat și n-am mai vrut să intre în mină. Cu asta s-a închis mina. Fiecare a luat direcția unde a putut. Și marea majoritate, tineretul, 90%, îs plecați. Nu aș putea, n-aș rezista să mă duc în altă parte. Ori vârsta, ori, nu știu. Ei ar trebui să se ducă, că n-au încotro. Aici găsești loc de muncă, nu găsești. Când ne-am bucurat de cel mai mult, s-a destrămat totul. Că aici aveai loc de muncă la nas, cum s-ar zice. Dar s-a dus totul.
Asta e. S-au închis locurile de muncă unde am lucrat la o firmă de foraj din Timișoara care a dat faliment. Altă variantă n-am găsit aici. Lampa de lansare care a fost fabrica de cauciucuri de la Mitas. Și de acolo, unii au rămas acolo, alții și-au găsit locuri mai bune de muncă. Din ce știu, 60% la ora actuală sunt români din fabrică. Din mai multe sate, da. Minoritatea cehă din România, în Cehia suntem considerați români, în schimb în România suntem cehi. Așa că asta e o realitate care cred că nu va dispărea ușor. În fiecare 2 ani avem întâlnire toți cehi din România în diferite orașe. La Jatesc, acolo este cel mai mulți oameni chiar din Sfânta plecați. După la Plzeň sunt și din Gărnig, din Ravenska și din mai multe sate de aici. Dar în Jatesc suntem numai familii din Sfânta Elena și sunt vreo 4 familii de la Bigăr. Începând cam din anul 1972, poate că erau niște interese ale unor cadre didactice, în primul rând, care au încercat și au reușit să convingă părinții și au desfințat predarea în limba cehă. Aici a fost cineva, un director, soția n-avea serviciu, atunci s-a dus prin sat și oamenii, unii semnau și pe alții semna el. Oamenii vor să treacă cu totul. De acum nu mai face. Uitați, de la grădinița, copiii și ei învață bine, la școală învață mai bine românește decât acasă cehă. Vocabularul familiar este mult mai mic decât cel de la școală. Așa a fost până în anul 1998, când au venit profesorii din Cehia, atunci s-a reluat iarăși predarea, doar predarea limbii materne. Takže vlastně to, jakým způsobem podporuje český stát zdejší českou komunitu, asi celkem dobře charakterizuje budova, ve které stojíme, protože tahle škola byla vlastně vybudována z českých peněz. Financovalo ji ministerstvo zahraničí, vlastně stavební práce řídili lidé ze společnosti Člověk v tísni a měla sloužit vlastně k tomu, aby ti Češi, místní Češi neodcházeli do České republiky a trochu se podařilo vlastně tu unikátní záležitost, prostě česká komunita v Rumunsku udržet. 1999, tak jsem našel tu komunitu vlastně plně funkční, nebo jak bych to řekl, v té době místní školu, právě dostavenou tuhletu školu, v té době byla nová, tak ji navštěvovalo 90 dětí. Za těch, nevím přesně, dneska máme rok 2013, takže za těch 14 let, tak vlastně nastalo to, že těch dětí tady dnes je 27 a z toho je vidět, jak vlastně moc těch dětí prostě je to způsobeno tím, že se ty děti nerodí, že prostě lidé odcházejí za prací převážně do České republiky a zůstává tady jenom velmi málo mladých rodin, které tady počítají s tím, že budou žít nadále, takže ten odsun je prostě zřetelný. Ještě udržitelná v současné době je situace ve Svaté Heleně, ale například v Gerniku už není ani mateřská škola.
Takže to je velký problém. Tam už je vlastně otázkou několika let, kdy tam ta škola vlastně skončí. Já se trochu obávám, že tady to bude podobné, ale nechci být špatný prorok. Doufám, že to snad nějakým způsobem zvládnou místní lidé. Anul trecut n-au mai fost elevi și la clasele 1-4 și a rămas un singur elev. Și școala s-a închis. Și prima localitate cehă unde clopoțelul nu mai sună. Să așteptăm așa liniște. Každý křesťan touží po ujištění, že je spasen, tak jako touží mít jistotu, že vrátí se Kristus a přijde smrt, odejde a bude s Pánem v nebi. Pán se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlení, slovy, skutky a nekonám, co mám konat, je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží Panu Marii, všechny anděle a svaté a vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimovali. Anul trecut am botezat un copil, dar n-a rămas aici. Au venit de acolo, aici părinții și bunicii și l-au botezat aici. Am avut o cununie, la fel. Au venit să se cunune și pleacă înapoi. Dar am înmormântat 9 persoane. Rolul bisericii, să știți că are 2 pagini. Și partea civilă și partea spirituală. De exemplu, partea civilă, dacă n-ar exista biserica, probabil nu s-ar mai vorbi limba cehă. Partea duhovnicească, spirituală, la noi, aici, să spun și aici, la sate cehe, aproape 90% oamenii frecventează biserica. La sate cehe, când e sărbătoare, când e vinerea postul, e postul, când e balul, e balul. Deci oamenii trăiesc mai uniți între ei, da. Unica biserică cehă baptistă e din România. Nu există altă biserică baptistă. Cehă, deci. Și aparținem de comunitatea Uniunii Baptiste din Cehia și din comunitatea Uniunii Baptiste din România. Și, cum am spus, cam 50 și ceva de membri, dar duminica noi adunăm cam la 100. When we came there, I heard at the time songs which my grandfather sang as a young boy, a young man, and he was very excited with this. Now I came, and it was like one point, my grandfather and me, same songs in this church,
exactly same songs he liked so. And now we came, modern people, we came here, and we like it. We liked it, not only me, nearly all of us, we like this like my grandfather. And we were very touched. It's completely different style of life, but they have to use internet and other things, so it's not as we expected in all. But people are there really nice, kind. Their food, it's awesome. It's better than we eat home. Atunci ne vizitau cam 5-6 mii de persoane pe an din Cehia. Era destul de bine, destul de bine. Dar se făcea... Era o curiozitate sau din... Știți cum, foarte mulți veneau pentru a se simți în largul lor de aici. Adică, să nu vă gândiți că veneau cei care le plăceau un turism din ăsta cu toate condițiile, da? Adică nu, ei veneau, își luau un cort, un sac de dormit, se duceau să-și mulgă vaca, eventual să vadă cum să dă cu sapa la câmp, adică să-și retrăiască istoria lor în urmă cu vreo 200 de ani de când străbunicii lor spuneau ce era acolo. Adică au mai căutat să regăsească ceea ce la ei nu mai exista de atâția ani. I was prepared to hear a Czech language, a bit older, archetypal or something like that, like it was spoken in Czech Republic 150 years ago. Nothing like that. Our children, they don't know where is the milk from. They don't know where is the bread from, where is the chocolate from, where is the lemonade from. They didn't see a cow, and now they milk it. They can try. We live by Grandma Karbulova, and she has a cow. And but her husband died 1 year ago. They had horses. They don't have anymore. But she has 3 children, and all of them are in Czech Republic. They live there, and she's alone here. She has 2 houses to care about, and in October, I think, she will close it and she will move to Czech Republic today to her children, and another house will be closed. And it's a finish of 200 years long history. Špatně, úplně špatně řekneš. Babička začala smažit ještě. Tohle taky měl?